primăvara lui 1864, Cuza a lovit în vechiul sistem rural cu o hotărâre neașteptată. Claca, munca silnică datorată boierului, ținea sate întregi blocate în sărăcie și dependență. Reforma agrară a promis pământ, iar promisiunea aceasta a ajuns direct în inima țărănimii. După secularizarea averilor mănăstirești, statul a câștigat teren, iar vechile privilegii au început să cedeze. În iunie, legea rurală a trecut prin adunare, în ciuda opoziției aprige a marilor proprietari. Țăranii au primit loturi de folosință, iar claca a fost ruptă ca un lanț vechi. Nu era o salvare perfectă, dar era primul pas spre o lume mai dreaptă. Pentru sute de mii de oameni, Cuza a devenit numele speranței și al începutului. Iar această ruptură a schimbat definitiv România, pregătind modernizarea satului și statul național.